Există locuri în care timpul nu curge ca peste tot. Căciulata, o stațiune balneară aparent ascunsă printre dealurile Vâlcii, ar putea fi unul dintre ele. Puțini știu că ascuns între dealurile molcome ale Căciulatei, stațiunea balneară unde pensionarii veneau pentru băi termale și aer curat, s-a desfășurat în anii 80 unul dintre cele mai bizare experimente ale regimului comunist. Se zvonește că în subsolurile unui hotel aparent banal a fost amenajat un laborator ultrasecret. Oficial, era doar un centru de studiu geologic pentru izvoarele minerale, dar în realitate, cercetătorii coordonați de securitate testau influența câmpurilor geomagnetice și a radioactivității naturale asupra comportamentului uman. În plină epocă Ceaușescu, când România își închidea granițele, un grup minuscul de cercetători, fizicieni, geologi și ofițeri de informații lucrau la un proiect care n-a apărut niciodată în manualele de istorie. Numele de cod Delta T. T egală timp. Delta egal diferența. Totul a pornit, spun zvonurile, de la o descoperire accidentală. Izvoarele minerale din Căciulata nu erau doar bogate în săruri rare și radon, ci se aflau exact pe intersecția unor fluxuri geomagnetice subterane, cunoscute localnicilor ca venele dacilor. În anii 70, un grup de geologi sovietici ar fi semnalat anomalii. Aparatele de măsurare a radiațiilor se blocau, busolele se învârteau haotic, iar ceasurile mecanice se opreau sau începeau să meargă invers. Când rapoartele au ajuns pe masa securității, s-a decis că locul merită explorat. Așa s-a născut Delta T, un experiment menit să demonstreze că timpul poate fi deformat acolo unde natura îți oferă cheia: apă radioactivă, metale rare și un câmp geomagnetic puternic. Hotelul Park, un complex aparent mediocru, a fost ales ca fațadă. Sub el s-au săpat tuneluri și camere de beton armat, tapetate cu straturi de plumb și cu bobine electromagnetice aduse pe filieră sovietică. Sub pretextul unor studii medicale, au fost aduși voluntari, majoritatea militari și deținuți politici, și chiar câțiva pacienți transferați de la spitale psihiatrice, care erau supuși unor cure experimentale cu băi fierbinți, băuturi radioactive și expunere controlată la câmpuri electromagnetice. Puțini au ieșit sănătoși de acolo. Martorii care au reușit să scape au povestit că după câteva zile, unii subiecti dezvoltau insomnii teribile, halucinații și chiar fenomene de clarviziune. Există rapoarte, bineînțeles neoficiale, despre oameni care susțineau că au prevăzut prăbușirea regimului Ceaușescu. Ai auzit ce s-a întâmplat? Nu, spune-mi repede. Sau că au văzut breșe în realitate, portaluri stranii, ființe de lumină sau umbre negre în subsolurile hotelului. Scriau simboluri stranii pe pereți, ecuații fără sens, fragmente din cuvinte englezești pe care nu le puteau fi învățați. Există un jurnal pierdut al unui inginer de la Politehnica București, care descrie cum a văzut prăbușirea regimului, rețele de date și chiar dispozitive mobile cu 2 decenii înainte să apară. El descrie o ipoteză. Anumite puncte din Căciulata funcționează ca noduri magnetice. Sub un câmp pulsatoriu controlat, țesătura temporală poate fi fisurată. Subiectul trece într-o stare de cronoton invers. Cu cât stă mai mult, cu atât devine mai puțin ancorat. Oficial, laboratorul era dedicat analizării compoziției izvoarelor minerale, dar fizicieni influențați de teoria cronotronilor testau ideea că anumite puncte geoenergetice pot crea microbreșe temporale. Cronotronii, un concept semifictiv inspirat din fizica particulelor, ar fi particule ipotetice capabile să inverseze săgeata timpului local. Scopul? Inducerea unei stări de desincronizare temporală. În 1989, după Revoluție, toate documentele despre experimentul de la Căciulata au fost distruse, laboratorul a fost dezafectat, iar subsolurile au fost zidite. Localnicii spun că dacă asculți cu atenție, noaptea în zona fostului hotel încă se aud țipete înfundate și zgomote metalice. Unii conspiraționiști cred că experimentul n-a fost abandonat niciodată. Se vorbește despre un ordin secret care ar continua cercetările în altă parte,
folosind izvoarele din Căciulata ca sursă naturală de energie geomagnetică pentru proiecte de manipulare mentală și control psihotronic. Tot ce a rămas este povestea tunelurilor zidite sub hotel și rapoartele despre anomalii electromagnetice în zonă, telefoane care pierd semnalul, ceasuri care se opresc și turiști care susțin că experimentează deja vu intens. Unii conspiraționiști susțin că experimentul Delta T n-a fost abandonat, ci doar mutat. Fragmentul de laborator rămas sub hotel ar funcționa ca un far geomagnetic, menținând o legătură cu un alt punct, poate sub Bucegi, poate într-o altă stațiune întâmplător radioactivă. Se vorbește despre programul Dacica Tempus, un proiect de transfer de informații prin cronotroni cu scopul de a controla istoria viitorului.